femei în politică, da, eu cred că subreprezentarea femeilor în politică face ca subiecte care țin de viața noastră a femeilor să nu fie prezente pe masa deciziilor, acolo unde se iau decizii. În Parlament, în Guvern. Și atunci trebuie să fim mai prezente, trebuie să avem această reprezentare ideal egală. Sper că în timpul vieții mele, nu sunt foarte tânără, dar în fine, să ajungem la această egalitate. Și știți, Comisia Europeană și Parlamentul European își doresc pentru 2024 să fie o reprezentare egală a femeilor și bărbaților în Parlamentul European. Ok, să vedem, este o provocare serioasă, iar noi aici la Parlament avem o inițiativă legislativă care a trecut de Senat, care vorbește de o cotă de 33% minim pentru fiecare, femei sau bărbați. Poate vom ajunge și când bărbații să aibă 33%. O inițiativă care a trecut de Senat, dar se află la Camera Deputaților în sertar. Noi ne-am dorit să iasă din sertar și să fie votată așa cum este, tocmai pentru a avea o reprezentare cât mai aproape de normalitate. Închei. Felicitări pentru organizarea galei, mulțumesc foarte mult și suntem alături de dumneavoastră. La Parlament nu ezitați să ne spuneți ce nu facem bine. Mulțumesc încă o dată. Conta pe noi pentru asta, puteți conta pe noi. Mulțumim frumos. Mulțumim. Bun, Andreea, următorul nostru invitat a lucrat... Nu cred că are nevoie de nicio prezentare, dar totuși, dat fiind... Trebuie ceva formatul galei, să spun așa, trebuie să spunem câteva cuvinte. Trebuie să vă spun, în schimb, că a lucrat 20 de ani în presă înainte de a se transfera într-o zonă destul de corporate, haideți să o numim așa. A fost, de asemenea, și profesor asociat la Școala de Jurnalism și la Academia de Științe Economice. L-a urmat și pe guvernatorul Mugur Isărescu atunci când, pentru o scurtă perioadă, a fost premier, apoi s-a întors în calitate de purtător de cuvânt al Băncii Naționale, între timp consilier al guvernatorului Mugur Isărescu, dar nu asta voiam să vă spun despre domnia sa, ci că a fost acum vreo 11 ani, cred că a fost printre primii mei invitați în emisiune. Eram destul de emoționat și mi-a spus atunci Adi Ursu, nu-ți fă probleme, că știe invitatul tău toate problemele. Tu stai acolo. Într-adevăr, și eu am debutat, să spun așa, în televiziune, avându-l invitat la televiziunea Money Channel, omul care a stat, cum spuneai, peste 25 de ani alături de guvernatorul Mugur Isărescu. Domnia sa spunea într-un interviu, și aici vreau să-l citez, pentru că spunea un lucru extraordinar: omenirea are nevoie de lecții de istorie, pentru că 50 de ani a avut ochii închiși și urechile astupate. Tot domnia sa a spus următorul lucru: cea mai frumoasă definiție a economiei este următoarea: economia este artă și știința care armonizează dorințele nesfârșite ale omenirii cu resursele limitate ale planetei. Îl invit alături de noi pe scenă pe domnul Adrian Vasilescu, consilierul personal al guvernatorului Mugur Isărescu. Trebuie să-mi scot ceasul că aici e ordine. Mi s-a spus 5 sau 7 minute. Bună seara! Bună seara! În 1933, prin toamnă, lumea toată și România odată cu această lume ieșea dintr-o criză cumplită. Poate cea mai cumplită criză pe care a avut-o omenirea. Ieșirea din criză a produs o explozie de bucurie, de entuziasm, se muncea, oamenii se distrau, era o atmosferă tonică și realizările erau mari pentru că la orizont undeva se profila cea mai mare creștere economică din perioada interbelică în 1938. În această atmosferă se construia și foarte mult. Doi comici vestiți ai României, la radio, încercând să redea atmosfera din țară, a formulat cam așa, în vocea unui tânăr venit de la țară și privind Bucureștiul: ce a văzut? Case peste case și deasupra alte case. Acum,
sunt tentat să îi parafrazez pe cei doi comici. Dacă este să mă refer la vremea noastră, n-aș putea spune decât crize peste crize și deasupra alte crize. Și mai bine și profesorul Rubini, din America, a venit și prin primăvară, dar pe urmă a trecut vara, și a venit și acum și ne vorbește despre ceva și mai sus. Mama tuturor crizelor. Ceva toxic, o combinație între inflație puternică, stagnare economică și șomaj. Cam astea sunt previziunile, sper să nu se împlinească. Acum, dacă privesc în urmă, nu am cum să nu înțeleg și nu am cum să nu reflectez la un fapt. Cum au venit toate aceste crize? Istoria spune ceva. Malthus, după războaiele lui Napoleon, a făcut o privire așa asupra lumii, erau crize multe atunci după, și a zis cererea. Cererea este vinovată. Oamenii nu mai doresc să cumpere prea mult, fabricile nu mai au de ce să producă, vine șomajul, se desființează locuri de muncă, cad întreprinderi, falimente multe. Cam asta se întâmplă ca efect al reducerii cererii. Acum, Malthus a zis asta, contemporanul lui și prietenul lui Ricardo, un mare economist al vremii, a zis că nu e așa. Și el a îmbrățișat teoria lui Say, un francez la fel de mare ca și Ricardo, și anume că nu se poate. Oferta, atunci când există, își creează propria cerere. Asta a fost o palmă dată lui Malthus și i-au țiuit urechile cam un secol. Pentru că aproape un secol, contemporanii lor de atunci și cei care au urmat până la Keynes au zis, da, așa este, oferta creează propria cerere. Pe valul crizei din 33, din 29-33, s-a suit Keynes și i-a dat dreptate lui Malthus. Și ne-a explicat pentru eternitate că povestea cu oferta care își creează propria cerere este o gafă imensă care a încurcat economia lumii cam un secol. Și dacă nu e așa, cum este? Păi ne uităm la crizele de acum. Cerere? Păi e noiembrie, lumea împlinește un soroc, 8 miliarde pe planetă. Bani sunt, nu avem noi aici în România, dar în lume sunt bani mulți. Cererea crește peste tot. Și totuși, în condiții de cerere în creștere, iată, crize peste crize și deasupra alte crize. Și mai e ceva. Băncile centrale, care au răspunderea să se ocupe de inflație, pentru că inflația este un fenomen care atacă puternic lumea și pe noi, băncile centrale sunt nevoite să lupte cu imposibilul. Pentru că aceste crize nu sunt crize de cerere, sunt crize pornite din cauza ofertei. Repet, sunt bani mulți în lume, chiar s-a împământenit o expresie, banii din elicopter. Pe cum a început povestea asta cu banii din elicopter? Era Trump președinte, a cerut Congresului 2000 de miliarde ca să stimuleze cererea, i s-au dat, mai era o glumă sau poate chiar adevărat, că banii ăștia au plecat de la trezorerie pentru americanii care câștigă sub $75.000 sub an, pe an. Și dacă primesc ei banii ăștia, este normal
stimuleze, să cumpere, să consume, să crească cererea. A crescut cererea, stimulente peste tot. Acum, Banca Centrală Europeană se chinuiește să scape de banii ăștia pe care i-au aruncat, de pozițiile în care au aruncat bani din elicopter. Pentru că s-a întâmplat ceva. Băncile centrale mari au cumpărat obligațiuni de stat, au cumpărat titluri ale statului, au cumpărat titluri ale companiilor, au dat bani peste tot și acum sunt prea mulți bani. Chiar și noi aici în România, și cu asta o să că mă apropii, că văd că ceasul ăsta e... Și noi aici în România, Banca Națională ce a făcut? În 2020, când a început pandemia, era nevoie de bani. Atunci nu erau. Fusese o cerere mare, o creștere mare a cererii și până o scădere a cererii. Ce a făcut Banca Națională? S-a uitat în lege, s-a uitat ce fac băncile mari și a zis, noi nu putem să facem ca ăstea pentru că uite ce zice legea. Banca Națională nu are dreptul să cumpere titluri de stat de pe piața primară. Piața primară este o piață unde vin băncile, vine Ministerul de Finanțe, Ministerul de Finanțe dă hârtii băncilor, băncile dau bani Ministerului de Finanțe, la bănci s-au adunat așa teancuri și legea spune ceva. N-au dreptul să cumpere de pe piața primară. Există un principiu de drept sfânt. Ce legea nu te obligă, nimeni nu te poate obliga să faci. Deci dacă nu putem intra pe piața primară, intrăm pe piața secundară. A cumpărat titluri de stat, a luat hârtiile de la bănci și le-a dat bani, ca băncile mai departe să poată să finanțeze bugetul, să finanțeze întreprinderile și să finanțeze populația prin credite. E o bucurie și un privilegiu să vă ascultăm și să vă avem în această seară aici. Va trebui să închideți pentru că e ceva ce, spre deosebire de bani care sunt în lume, noi avem o altă mare problemă. În România nu avem timp. Dați-mi voie un minut să fac final. Vă rog. Pentru că lucrurile stau cam așa acum. Oferta e cam zguduită. Nu ajunge 8 miliarde de oameni. Nu ajunge petrolul pentru toată lumea, nu ajung gazele și electricitatea pentru toată lumea. Și atunci, ce-i de făcut? E o încurcătură între legea cererii și ofertei, prin legea cererii și ofertei, dar asta nu înseamnă că omenirea trebuie să stea în loc pentru această încurcătură. Ce va fi? Păi cred că va fi cam așa. Un țăran care avea 2 copii și ei au crescut, s-au făcut flăcăi, le-a spus în Hameca la căruță ce să meargă în târg, singuri. Ei au întrebat, păi bine, tată, dar dacă se întâmplă ceva, ce facem? Nu-i nimic. Va veni nevoia și o să vă învețe ce să faceți. Au plecat la târg, au vândut ce au vândut, au cumpărat ce au avut de cumpărat și la întoarcere s-a rupt o roată. Au ajuns acasă, taică-sul i-a întrebat cum a fost, ce a fost bine, numai că s-a întâmplat ceva. Și zice, s-a rupt roata, ne-am așezat și noi pe un șanț și am așteptat să vină nevoia, dar nevoia n-a venit. Și atunci ne-am apucat să înghevăm ceva și am făcut roata și uite, am venit acasă. Păi măi, proștilor, aia e nevoia. Când vi s-a rupt roata și a venit seara, și ca să nu înnoptați pe câmp, ați găsit voi o soluție. Ei, cam asta e problema omenirii acum, numai că foarte mulți nu înțeleg că seara a venit. Vă mulțumesc! Mulțumim și noi, domnule Vasilescu! Acum era surpriza și pentru dumneavoastră, din partea Andrei. Se spune întotdeauna că pentru a reuși să schimbi un sistem trebuie
să-l cunoști foarte bine din interior pentru a putea să-l îmbunătățești, trebuie să-l cunoști foarte bine din interior, de aceea, cu ghilimele, revoluțiile, indiferent de ce categorie sunt, nu prea funcționează dacă sunt făcute de revoluționari din afară. Despre o revoluție pozitivă vreau să vorbesc, una care a întors în sensul bun al cuvântului situația în România pentru întreprinderile mici, pentru întreprinderile mijlocii și pentru micro-întreprinderi. Prin cineva care, după ce a acumulat experiență în mediul privat, s-a mutat în mediul public, știind exact care sunt nevoile pentru a crește un ecosistem și România, cred că astăzi trăiește în bună parte la nivelul la care trăiește și datorită acestui mediu antreprenorial pe care l-a creat. Vorbim practic de viziune, inovație, încurajarea spiritului antreprenorial. N-aș mai spune foarte multe cuvinte decât că în prezent este președinte al Consiliului Național al Întreprinderilor Private Mici și Mijlocii din România, cea mai puternică organizație a IMM-urilor din țara noastră, fost ministru al mediului de afaceri, comerț și antreprenoriat, unde a dezvoltat politici ce au avut ca obiect plasarea României ca un hub sud-est european. Îl invit alături de noi pe scenă, la aplauzele dumneavoastră, pe domnul Florin Gianu, președinte Consiliul Național al Întreprinderilor Private Mici și Mijlocii din România. Să știți că am pus timpul la comun al dumneavoastră și al domnului Vasilescu. Nu trebuie să vă grăbiți foarte mult. Adrian, eu tocmai mă pregăteam să-l întreb pe domnul Vasilescu de unde și-a luat ceasul ăsta magic, care merge și înainte și înapoi. E ca Alice în țara minunilor, ceasul pe care l-a folosit domnul Vasilescu. Ne-am dorit și noi, în general, în economie, să avem ceasuri din astea. Când vorbești așa mai la sfârșit, ai oportunitatea să faci câteva remarci pe baza lucrurilor spuse înainte. Și eu aș vrea să fac aceste remarci. În primul rând să vă felicit pentru acest eveniment și mai ales pentru interviurile pe care le faceți cu antreprenori. E un început foarte bun. O să mă uit din nou la televizor când și ei vor începe să promoveze în mass media vizuală modele de bună practică, pentru că de fapt acestea sunt modelele pe care le așteaptă oamenii, pe care le așteaptă tinerii și pe care noi trebuie să le cultivăm. Modelele pozitive, modelele de oameni care reușesc, modelele de oameni care nu pleacă din țară, se încăpățânează și, dincolo de toate piedicile sau neajunsurile, reușesc. A doua remarcă pe care vreau să o fac e că împreună cu colegele mele aici comentam un fapt. În antreprenoriat, egalitatea de gen este realizată. Sunt aproape la fel de multe, dacă nu un pic mai multe, femei antreprenori decât bărbați antreprenori. Și statisticile spun că mai de succes chiar. Deci... Aici statistica nu e cazul aici. Deci acolo unde concurența e pe bune, femeile sunt prezente. Și fac și performanță. Ce se întâmplă în politică nu mai ține de noi. Foarte bine, vă așteptăm cu drag, că e foarte important să aduceți consistență și în spațiul public. Am mai remarcat o chestiune. Andreea și-a pus în denumirea organizației Antreprenoriatul Autohton. Astă seară și interviurile menționează antreprenoriatul autohton. E un lucru extraordinar, un lucru pe care trebuie să-l cultivăm, un lucru pe care l-am sesizat întotdeauna. Valoarea adăugată e dată de antreprenorii noștri, de cei ai locului, de cei care nu vor pleca atunci când business-ul nu va mai merge sau dacă mărim salariul minim pe economie, din calculele rece ale hârtiei, dintr-o capitală de undeva de departe, nu mai ies calculele cum trebuie și ei pleacă. Să știți că am fost extrem de mândru ca noi la Consiliul Național al IMM-urilor facem foarte multe analize și statistici și am fost extrem de mândru să văd că pe primul loc în pandemie, ca preocupare, antreprenorii români au pus menținerea angajaților. Deci ei nu s-au gândit cum să câștige mai mulți bani, cum să-și mențină competitivitatea, ci având în spate câțiva ani de zile în care principala problemă era lipsa forței de muncă, ei s-au gândit cum să-și țină angajații. Și am trecut cu bine acea perioadă, șomajul nu a crescut,
Ba mai mult, firmele în acest an au performat și noi la topul național al firmelor și îi mulțumesc și Andrei că a fost alături de noi acolo. Ați văzut, am premiat sute de firme românești care au performat în acest an. Și acum un mesaj și către cei care acum sunt în funcție, pentru că știu că au o voce consistentă. Mesajul e acela că trebuie să rezolvăm împreună cât mai urgent criza sau ceea ce se preconizează a fi o criză energetică. Prețurile din energie vor stabili dacă antreprenorii vor putea să mărească și salariul minim pe economie, dacă vor fi și competitivi, dacă vom reuși și să exportăm și să facem economie circulară și așa mai departe. Dacă nu rezolvăm chestiunile de bază pe care trebuie să așezăm fundamentul, va fi foarte, foarte greu. Mă opresc aici pentru că n-am găsit ceasul acela magic. Vă felicit încă o dată și vă mulțumesc mult pentru această invitație și dacă am vorbit frumos, primesc un premiu. Cu siguranță. Bun. Mulțumim. Andreea e alături de noi. Mulțumim. Rămânem în zona antreprenoriatului, pentru că trecem acum la Ministerul Antreprenoriatului și Turismului și îl invit pe domnul secretar de stat Cătălin Canciu să ne adreseze și domnia sa câteva cuvinte. De altfel, un domeniu pe care cred că, și aici sunteți de acord cu mine, ar trebui să-l susținem în continuare, pentru că chiar poate să pună țara asta în mișcare la propriu. Și nu întâmplător, ultimul speech din această seară aparține domnului ministru secretar de stat. Am lăsat această surpriză pentru că știu că susțineți mediul antreprenorial, nu-i așa? Ministerul pe care îl reprezentați este Ministerul Antreprenoriatului și Turismului. Vă rugăm. Să rămână, vă mulțumesc mult. Să rămână, stimate doamne, bună seara, stimați domni. Pentru că de formație sunt geograf, sunt profesor de geografie și am activat în mai multe funcții publice, o să mă rezum în această seară să vorbesc despre cifre, despre realizări, bineînțeles, ale ministerului pe care îl reprezint. Provocările actuale pe care distinși antevorbitori le-au precizat, le-au enumerat, pot reprezenta aspectul perfect pentru o criză, pentru o recesiune. Și de aceea, Guvernul României își propune zi de zi soluții viabile pentru rezolvarea acestor probleme identificate în mediul de afaceri autohton, dar și pentru a da încredere antreprenorilor și companiilor locale că statul va întreprinde măsuri necesare pentru ca afacerile, îndeosebi cele mici și mijlocii din țara noastră, să poată prospera